Bine v-am regăsit la un nou episod aici cu fotbal, să știți. Să dați mai subscribe, o să-mi scrieți în comentarii. Rareș, de ce ai venit atât de devreme de la munte, bro? Să știți. Acest episod e de mai mult timp. Voi o să vedeți episodul ăsta mai... Voi o să vedeți deja. Avem aici... știți că în curând a apărut deja UEFA Champions League 2024-2023. Aici toți jucătorii din UEFA Champions League, 6 pachete și 48 de stickere. Sunt și semnați de legende. Uitați aici, ăsta e Zidane sau da, e Zidane. Și trebuie să deschidem acest. Asta am deschis-o. Avem un catalog. Mă, ce? A, gata, am găsit. Mă, stai, ce? Am o... Asta nu mai știu. Bro, asta am comandat cu... de-asta cu catalog, da? Da, nu trebuie. Aici deschidem pachete, nu le lipim. Hai primul pachet. Să vedem cum e. Pachet în viața reală. E un jucător tare. Nu-i deschid. Și uitați-vă. Una. Îl vedeți? Ăsta. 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 Hai să deschid ochii. Fondon. Vedem aici. Fondon. Mi-a picat Fondon. E bun. Asta nu știu cine. De la Atletico. Colegul Horațiu. Un belgian. Un jucător de la Latium. Să văd cum îl cheamă. Nu arată. Știu. Avem aici. Mingea. Uitați. Mingea. Și aici două. De la Shakhtar din Ucraina. Și încă un pachet de... Încă o minge cu... din UEFA Champions League. Acum, fraților, o să deschid cu voi, o să văd și eu. Punem mai jos. Bro, și ce nu e? Ronaldo și Messi. Dacă erau și ei... Deja am văzut un argentinian. A, nu e argentinian. Hai să vedem. Primul, cine? Vechiul! Legenda! Cum chema pe ăsta, fraților? Tată! De la Inter Milan. Ce ar fi să-mi dea și mie un Maradona? Că e... Bun. Se focalizează de la Braga. Zico. Hai să mai vedem. Ăsta e jucător de la Latium. Da. Și mai am un pac. Iniesta! Ăsta e Iniesta. Uitați să se focalizeze. Iniesta. Bun. Și jucătorul de la Manchester United. Și cu aceste cartonașe, fraților, acest episod o să apare și pe canalul de game, și pe canalul mare, și pe canalul de fotbal.
Dacă vă place această serie, puneți un like. Hai să vedem. Sevilla. Bun. Echipa Sevilla. Încă un jucător de la Shakhtar. Echipa din... Unul de la FC. Asta... Cine? A doua minge din UEFA Champions League. Un jucător vechi. Barcelona cu Real. Barcelona cu Manchester United. Uitați. Nu știu jucătorul, nu cred că e Ronaldo. De la Steaua Roșie Belgrad. Uitați. Și Belgrad. Un jucător de la francez. Ați văzut? Bă. Marco. Nu se focalizează chiar. Dacă îmi pică și Mbappé, mai avem încă 2 pachete. Am ce-ar fi să îmi pice și la Mbappé. Cât de prost am vrut-o. Deschid pachetul. Și să vedem pachetul. Cum e? Hai să vedem un jucător primul. Un jucător de la Paris. Saint-Germain. 87 arată, dar o să vedem 78. Încă un jucător de la PSG. Încă un jucător de la PSG. Da? O legendă al Borussiei Dortmund. Uitați. Hai un Bellingham ceva. Un Bellingham ceva, un Bellior. Ăsta. Bum. Încă unul. Olandez. Dați aici. De la Sevilla. Aici portarul Real Sociedad. Și Arsenal Londra. Ce-o fac eu cu stickerele astea? Că nu știu, mai știți când da. Stați puțin. Solifie. Mi-a dat pumnul ăsta, dar nu știu de ce. Ăștia să-l lipesc. Hai să mai vedem un păchet. Cât de bine pot să-l știu. Mă pun jos. Am dat și o grămadă de bani pe ăștia. 160 de lei. Hai să vedem. Dembele. Să-mi dea un Dembele. Mi-a dat un Dembele. Aproape am făcut toată echipa de la Paris. Aici un jucător de la Bayern. Musiala. Vedeți, ați văzut? Un jucător Davy. Carmo de la FC Porto. Un jucător de la Borussiei. Da, am văzut.
aici un jucător elvețian care nu știu cum îl cheamă. Ați văzut? Și un de la mece. Bă, vă arăt aici. Fata și chiar arată și în catalog. Da, arată în catalog. Uitați-o. Și legenda AC Milan. Semnătura lui. Chiar tare pachetele. Vă recomand să le luați. Sunt și jucători de ăștia vechi. Jucători nu facem Champions League. Ce ar fi? Un Ronaldo, un Messi. Știu că acum nu mai joacă la echipe bune, cum e Barcelona, un Real, un Manchester City, United, Juventus. Așa îmi place mie, fraților, să zic la Juventus. Hai să vedem un jucător de la Braga. Ce Braga. Pe ce Braga, vedeți? Un jucător de la Napoli. Ați văzut? Un portughez de la João Neves de la Benfica. Ați văzut? Opa! Nu e de bine, nu e de bine. Epa! Și acum, cred că cel mai tare jucător pe care l-am eu de aici. Courtois! Mi-e picat Courtois. Încă un pachet. Ce jucător? Hai să vedem. Bă, nu te cred! Nu te cred! Lewandowski! Nu se focalizează. Este Lewandowski. Cred că vedeți. Și trofeul Champions League. Ca așa se vede. Și cam atât a fost cu aceste pachete. Uitați-le aici. Și la 10.000 de like-uri, la 100 de like-uri, poate o să fie ale voastre. Legendele. Cam atât a fost cu acest episod. Pa, băieții!